21 iulie 2024. Văzând niște filme pe YouTube, am zis că trebuie să arăt și eu ceva, da? Și am văzut oameni care mă criticau, mă insultau acum mult timp, câțiva ani. Na, omul mai greșește, mai face câte o boacă. Dar trebuie să progresezi. Și oamenii aceia care erau atât de vocali au cam dat-o în baltă. Am dat-o în baltă, prezintă niște lucruri care nu au nicio noimă cu îngrijirea albinelor. Zici că parcă arată așa să fie pus acolo pe YouTube. Bun, bagă rame cu moli, cu larve, cu viermi, cu dezastru, da? Așa, și să vedem cum trebuie să arate un roi bun la ora actuală. Deci, în primul rând, o să arăt, deci asta e prima ramă, e un roi format în, la sfârșitul lunii mai, care și-a adus mâncare, deci asta e prima ramă. Trebuie să-i extind cuibul. Deci, atenție, suntem pe 21 iulie. Extindem cuiburile, fiindcă au blocat cu mâncare și trebuie un pic mai mult loc. Iată o altă ramă plină cu mâncare. Și aici are puiet, dar e blocat, are multă miere. Multă miere. Dacă este floare în zonă, aduce și miere, nu e aia o problemă. Așa. O pun după grila ursul. Așa, și să vedem mai departe. Cum arată. Acel puiet nu-l mai bag în seamă, fiindcă matcă oricum nu poate să depună ouă, dar o să-i clozeze și e totul în regulă, nu e nicio problemă. Aici apar deja primele ouă, larve, dar foarte multă mâncare. Această mâncare este benefică, fiindcă nu mai ai nevoie să-i dai nimic, nu-i dai sirop, adică nu-i mai dai hrană de completare și arată foarte bine. Deci așa trebuie să arate un roi. Un roi sănătos, în primul rând. Totuși mă amuză un pic, fiindcă sunt unii care fac roiuri pe regine împerecheate și dau niște rateuri de țemilă de ei. Iată ce coroană de miere are. Bine, când se va retrage albina, odată cu intrarea în perioada aceea de a intra la iernare, august-septembrie, din aceste rame noi putem să mai scoatem miere, deci nu e nicio problemă. Le lăsăm albinelor acolo ceva de rezervă. Avem aici matca. Superb! Și când iei rama în mână, așa cu albina și cu puiet, fuge albina în toate direcțiile. Cred că ați văzut acele filme, nu știu, acolo e o problemă, când albina fuge în toate părțile, nu e în regulă. Bun, n-am vrut să-l prezint pe ăsta, dar mi s-a părut foarte, foarte frumos. Aici au oat matca, totul e frumos, iată, plin cu albina. Așa trebuie să se prezinte, să aibă cine să lucreze. Bun, șirul ăsta îi aduc două rame goale, are multă miere și cu alea două rame îi se asigură un pic de spațiu, îi se va elibera spațiul de ouă.
mi se va elibera spațiu de oat și cu un pic de stimulare, îi dăm un pic de stimulare, nu îl las așa, îi dau un pic de turtă. Curăț aceste rame care au fost date la centrifugă, le curăț un pic speteaza Hoffmann. Și dăm pe aceste rame, dăm cu un pic de oțet, ca nu cumva să auzăm vreun furtișag. Oricum, urdinișurile de acum trebuie restrânse, nu te joci. Și viespilii pot cauza furtișag. Mulți nu iau în considerare viespile. Urdinișul îl strângi din cauza la viespi. Se poate albina apăra. Dar trebuie și să ai albină. Deci în colonia respectivă trebuie să ai albină. Bun, curățăm și rama aceasta. Iată, dacă nu ești un pic atent, imediat vine albina în custodie la rame. Dar odată dată cu oțet s-a terminat. Deci nu mai are interes cu această ramă. Trebuie avut grijă cu ramele date la centrifugă. În colonia albina o să poate să și le curățe, dar când ai așa, nu are treabă. Și deasupra, când ai cu un pic de oțet, albina hoață, care vine pe deasupra, când lucrezi la stupi, se dă un pic înapoi de la miros. Bun, deci asta este un roi ce trebuie luat în seamă, adică stai liniștit în privința lui că va ierna. Pun un pic de turtă proteică făcută acasă și cam asta este. Îl închidem și am terminat. Ăsta este un roi sănătos, dacă vrei să le ai ca lumea. Dacă vrei să le ai albinuțele ca lumea. Și iată cum e urdinișul strâns la două albine. Deci nu ne jucăm cu urdinișele în această perioadă. E foarte, foarte periculos. Bun, până data viitoare, numai bine!